Bine ați venit pe canalul nostru! Înainte de a începe acest videoclip, nu uita de a te abona la acest canal și de a da un like pentru a ne susține. Abonarea este gratuită. Vă dorim vizionare plăcută! Deși Halil Ibrahim nu reușește să le dea exact pedeapsa pe care și-o dorea, fiecare dintre cei vinovați primește într-un fel sau altul ceea ce merită. Între timp, conflictele dintre femei continuă să fie tensionate. Pe măsură ce tații ajung unul câte unul după grații, lumea începe să creadă că pericolul a trecut, iar liniștea se instalează pentru moment. Totuși, Halil Ibrahim simte că această aparentă pace nu este decât liniștea dinaintea furtunii. Nedime îi dezvăluie lui Zeynep că Yilmaz a pus la cale o nouă capcană pentru Halil Ibrahim și Oguz. În timp ce încearcă să-l sprijine pe Halil Ibrahim în lupta sa pentru a-și proteja cei dragi, Zeynep nu realizează că își pune propria viață în pericol. Dar cine va suporta în cele din urmă consecințele exploziei care se apropie?